Fraților, astăzi ne jucăm Rivals cu Tatăl Strict. Ești gata, tată? Hai să mergem la 2v2. Da. Let's go, let's go, let's go. Hai să vedem cu ce abonați ne batem astăzi. Eu o să fiu cu Tatăl Strict în echipă. Hai aici, tată, cu mine. Bun, hai, așa. Repede așa și ne batem contra doi abonați. Unul de level 144 și unul de level... Mă, ce se întâmplă, mă? Deci noi suntem level 18 cu 25 și abonații sunt mult mai puternici. Ce hartă vrei, tată? Arena? Backrooms. Backrooms, ok, hai ne batem în Backrooms. Dar de ce Backrooms? Pentru că e galben strict? Așa e. Bă, și eu sunt îmbrăcat în galben strict astăzi. Ok. Hai, frate, să vedem. Scrieți în comentarii ce credeți că va câștiga, eu cu Tatăl Strict sau abonații? Mamă, dar cum arată, măi, cam întunecat pe aici, nu? Da, Ai- păi... Ai aceeași armă ca și mine? Da, văd că da. Da. Ok, deci noi doi suntem noobs, să înțelegeți. Asta este al doilea episod de Rivals pe canalul Bonus Sky. Bă, ce bătaie mere? Mă, ce? Am murit. Ok, l-am bătut. Deci ăsta este al doilea episod cu Rivals. Dacă vă place, nu uitați să dați like, să strângem multe like-uri și mai facem episoade. I-am bătut, tată, hai că suntem buni. Ia uitați-l, a leșnat. Doi. Runda nouă? Bun. Hai că eu zic că noi doi facem echipa bună. Adică Tatăl Strict știu că a fost în armata strictă foarte mulți ani, vreo 40 de ani, ceva de genul. Asta, eu am luptat pentru mai mulți decât 60 de ani și am fost generalul Skibidi. Generalul Skibidi. Hai că bat acum. Mai este unul, tată? Bun. Hai să rupem. L-am rupt. Nice. Deci, cred că eu cu Tatăl Strict, dacă ne punem serios la jocul ăsta, am rupt pe tot. Gen pe bune. Eu chiar cred. Așa e. Dacă am jucat jocul ăsta în mod serios, gen, am jucat zilnic, am antrenat 10 ore, cred că am rupt pe tot. Mă, ce? Efectiv, ce? noi doi am câștigat 2v5. 2v5. Am câștigat dacă am jucat noi doi contra 5 persoane, chiar că. Bă, hai să batem cu pumnii. Bă, deci omul efectiv, eu am sărit, uite, așa am sărit în fața lui non-stop și omul am văzut cum cu volanul a încercat să stângă dreapta, să dă ei. Abonatul se joacă cu volanul, ești nebun? Hai că suntem prea buni, deci chiar provoc orice abonat la Rivals. Eu cu Tatăl Strict cred că îi putem bate. Bă, cu ce trage ăsta, mă? Așa e. Nu, Bă, m-a rupt. Ok, ai grijă? Am mai rămas abonatul cu volanul. Uite, fii atent. Deci efectiv voi sări în fața lui și efectiv nu mai înțelege ce se întâmplă. De asta vrem. Unde este? Hai să căutăm. A tras după tine, cred că e în spatele tău, nu? Uite, l-ai văzut. Uite. Bă, o să-ți sperii. Uite. O să creadă că e un joc horror. Nici nu știu ce se întâmplă, nu știu ce se întâmplă. Bă, nu mai pot de râs, bă! Ok, dacă mai câștigăm o rundă, câștigăm totuși și după aceea ne batem cu alți abonați. Să vedem dacă ăia ne pot bate. Le zic că suntem de neopriți, tată. Așa De e. neopriți. Uite. Mă, ce? Mă, ce? Bă, abonatul ăsta are niște arme foarte puternice, am stănit. Bum! Mi-a dat o lovitură cu... What? Vezi că are rocket launcher. Are aruncător de rachete, ai grijă. Bum! Am zis că dă mult. Bun. Nimeni nu bate pe Tatăl și Strict. Bă, adevărat, vorbe adevărate. Hai că am câștigat. Cei mai șmecheri. De ce n-ai fața strictă, mă, ce? Bă, m-am uitat de gata acum, pătuca. Let's go, cea mai bună echipă, ok. Hai să dăm lift, tată. Și hai din nou, următoarea rundă cu alți abonați. Let's go. Unde ești, Tatăl Strict? Ok, te văd acolo. Te văd. Hai să mergem, trebuie să fim noi doi în echipă. Let's go. Bagă-te tu primul și vin eu după tine. Bun. La 2v2. Hai să mergem. Uite, aici. Bun, Așa? noi doi contra... Bun. Uite. Oh my god, contra... Ok, hai să vedem. Hai o arena acum. Bun, hai arena, ok, ia să vedem. Uite, avodata... Ok, a picat arena. Voiam să zic că abonata a votat altă hartă. Na, bun. Crezi că o să-i rupem? Văd că iconița din dreapta sus unde ne arată abonații, văd că apare o iconiță de telefon. Cred că ei se joacă de pe telefon. Cred că da. Bă, arde tot aici, mă. Îl rup! Ce se întâmplă, mă? Bun? Eu dau cu arcul. Mi-a dat o lovitură! What? Împinge sus. Da, dar vezi că-ți dă o lovitură cu arma aia. Ce se... Bă! Mi-a spart Valentin! Pe bune? Nu, stai că schimb înapoi eu pe arma mea. Am încercat arcul, dar nu merge atât de bine. Da, cred că arma asta de început e mai bună, asta cu arma. Deci ai grijă că Valentin are o armă de 10 lovitură. Așa că trebuie să rupem pe Valentin atunci, 2. Hai pe Valentin să-l mâncăm. Doamne, s-a dus. Se întâmplă. Și abonata, hai să vedem. Uite, sus, sare ca canguru. S-a dus. Ce se întâmplă, mă? Ha, cum a murit? Mă, ce? Că Valentin a dat în tine cu ceva revolver care a tăiat foc și tu de atunci ai ars. Eu am ars, ok, am înțeles. Deci astea sunt chestiile roșii de le vedem. Așa e.
Uite-l! Stai că bat abonata. Dă-i Valentin, dau un Valentin. Leu, stai Bă, cu m-a bătut cuțița. abonata! Mă, ce? Aia da, copilă, cum te-a bătut, bă, leu. Bă, nu știu ce ai mergi. probleme. Bă, Dai un stick, te bat abonații! Ok! bun. Bun! Let's go! Băi, prea avut dată stick la Privals, mă, n-am ce zice. Na bun, hai că joc mai serios, că până acum am prostit. Vezi că avem și grenadă și o putem arunca așa la stop. Da, hai să-i dăm. Ok? Efectiv, nici nu știe unde sar fata asta. Așa? Vezi că vine Valentin? Bă, Îl omor eu, îl omor eu. Nu! no! Nu, îmi trebuie și mie arma lui Valentin. E prea bună, îți dă o lovitură. What? Așa e, așa e. Bă, ok, abonații ăștia se joacă mult mai bine ca cei dinainte, dar totuși nu destul de bine. Oh, deja am luat foc de la Valentin. Dar era foc, Valentin instant. Păi da, Valentin își rupe aici, mă. Și în primul episod am jucat Valentin contra el joacă și a bine. fost ok. No, copilul e cantelomă stă pe aici. Sparg tot Trebuie în să viața lupt reală. singur. Eu sparg tot în Cum viața am murit? reală. Da, bate cu Valentin, stai să vezi când îți dă o lovitură cu sniperul ăla. Stai că încerc, uite, Că l-am târtit. uite, Bun, uite, ok. ok. Deci nici eu nu mai știu ce se întâmplă pe ecranul meu. Aia e, de merem. Deci, nu înțeleg. Mă, ce? Bun! Literalmente aia e. Bun. Hai să mai vedem, ce se mai întâmplă. Uite, jos în stânga avem ochi. Cred că ea se uită la noi, sau? Ai și tu Da, ochi, se sau uită doar doi eu? oameni. Da, văd și eu. Ok. Ok, l-am omorât pe Valentin. Bun. Bat abonata cu pumnii! Bat cu pumnii! Hai cu pumnii! Let's go! Bă, mă distrez prea tare la Rivals, dai ce e chiar mișto. Chiar mișto. Efectiv, eu zic copile, ar trebui să facem turnament cu abonații, așa e Rivals. Turneu cu abonații pe Rivals, bă. Mă, ce? No, copilul a primit headshot. What? Vreau și eu arma lui Valentin, deci nu, am zis, vreau și eu arma lui Valentin. Rupe-l! A primit un headshot. Și fără țintă! Ți-a dat fără țintă! Așa e, Valentin trage tare acolo. Da, ce tare! Ok, deci eu nu mă mai duc pe sus, că e moartea. Bun. I-am dat granadă în grenadă în cap la Valentin. Stai că dau și eu, dau și eu. S-a dus Bădurescu. Valentin, atât. Doamne, l-am distrus, gen. Unde e abonata? Bun, și bat și abonata. Unde e abonata? Stai că drum cu Ce face abonata, S-a dus. mă? Hai. Doamne! Asta înseamnă că... Atât. Dă-i! Pau! Vezi ce tată zic e primul mereu? Păi i-au omorât 9, tu doar 4. Păi iau... Ok, hai încă un meci, hai cu alți abonați. Stai, hai să uităm în shop. Da, hai Stai, să vedem ce putem cumpăra. stai un pic, că Stai totul e văd la Robux. Și eu. Așa e. Cred că weapons, de la weapons. Da, Ok. weapons? Și aici, uite în stânga ai weapons și uite. Dar ce armă avea? Sniper avea Valentin. Stai că poți da unlock stai. free. I-am dat unlock. Da. Bun, și eu dau unlock la ceva. Stai că mă uit ce aș putea să dau unlock. Ok, și pot da level up la sniper. Cu chei, dar am doar 2 chei. Stai că-mi cumpăr chei. Ok, nu mai cumpăr chei că costă mult. Hai că încep cu sniperul. Deci tu ai schimbat arma în timpul meciului, că eu nu știu. Păi da, se poate schimba și în meciul. I-am cumpărat RPG. No, hai să-i dăm. Na, hai, tata, să ne băgăm aici. Uite, și abonații ne așteaptă. Hai în stânga. Bun, acum vin. Bă, cât ți aici, Bun, bă? hai să-i dăm. Ok, ești gata? Bun. Haide, în stânga. Bun, hai. Bun. Bun. Să înceapă lupta. Hai, Hai arenă mai mare, bridge, de exemplu. Bun, Sau hai, village, bridge. bridge. Bun. Hai să perfect. dăm. No, cum Bun. schimba arma? Stai să văd, cum schimba arma. Ok. Aici poți să alegi ce vrei tu. Ok, înainte nu mă întreba când aveam altă armă, cred că așa era. Da. No, hai că Bun, încerc cam sniperul. ar fi. Hai să vedem. Ok, văd că aici în stânga ta este o rampă, mă duc aici eu. Bun. Da, asta cred că e... Ok. Oh, am văzut ce alt zbor, deci am spus. Mă, ce? Cineva poate zbor de la ei. Bă, am prins. Ai, m-am dus. Am omorât? Bun, Am m-ai omorât? Mamă, arma asta e foarte puternică. Ha, ce face omul, mă? Cred că se joacă cu volanul, mă. Nu știu unde este. Ce mere, mă? Bă, omul joacă cu volanul. Bă, ce se întâmplă, mă? Ce se întâmplă, mă? Face-mă ce abonatul, mă! Oh my Deci, god. efectiv, se numește Radu. Deci Radu a jucat cu volanul. Radu, ai volanul instalat pe laptop, pe calculator, pe telefon, cu ce joci? Doamne.
Vezi la abonatul ăla cu sniper. Sniperul mi se pare o armă foarte puternică. Așa e, așa e, așa e. Oh, mi-era cu racheta. A murit. Mereu. Cred că schimb. Cred că schimb Racheta e după bună, rachetă, dar... Da, e bună, dar... Bă, ce? prea mare. Am picat din hartă! Bă, Aia, da. a, Dar schimb racheta că e prea mare hartă pentru racheta pe aici. da, hai că check și eu cu arma normală de fel acum. Mai schimbăm și Așa. noi. Ok, hai să vedem. L-au deja pe ăla cu cuțitul. Ce se întâmplă, mă? Eu mă bat aici cu Radu. Stai că Radu nu știe unde sunt. Stai că Radu l-am bătut aici cu volanul. Este cred că te ajut? Îl bat aici pe ăsta, am uitat cum îl cheamă. Stai că încerc să bat și Bă, el. dar cum dă așa cu arma aia, mă? L-am S-a rupt. dus, s-a dus, s-a dus. Deci îl cheamă Dar el VN7. se numește... El se numește VN7, nu aia da. A, da, nume VN7. Ok, rămân tot cu arma asta, nu schimb pe sniper, știu? Da, și eu mă rămân cu asta. Iau doar RPG, dar nu prea bun pe harta asta. Da, racheta e mai așa, mai susținut. Oh, Snitzel, l-am bătut pe VN7, a mai rămas Radu. Bun. Ce face Mai Radu, și mă? Bă, mi-a tachit în gură. Ai grijă. L-am rupt pe Radu. Radu, mamă, se uită 14! Bă, se uită toată planeta la noi cum ne Toată batem. planeta, literalmente, tot serverul e aici. Ok, acum sunt doar 3 persoane. Nu știu de ce înainte erau 14 gen. Mă, ce stai că unul poate zboare pe aici cu ceva Radu... armă. Deci care e lag, Radu? Nu știu. Ok, l-am bătut. VN7 aici. Da, aici la mine, are sniper. Sare peste tot, să nu-l prind. Mi-a dat una, dar nu m-a omorât. Ok, sniperul, cred că dacă dai de la corp în jos, nu-l omori. Că am dat în corp și tot i-am omorât. Hai că încerc o tură cu sniperul. Schimb și tu, că câștigăm, să mai învățăm. Da, încerc și eu RPG. Nu o să vedem iar RPG-ul. Hai că aștept. I-am dat 50. Ok. Am un RPG aici la amândoi, deși poate lua și ultimul. Oh! I-am dat, bă, leu. I-am rupt, A dus. bă, nicio șansă. Leu, dacă tu ai fost să ai bun copile. Ok, acum regele. Mai dăm o tură? Mai dăm o tură? Da. Hai, mai dăm o tură, hai că să dăm. e doar 13 minute episodul, să mai facem puțin. Hai să-i dăm abonații. Sper că le place și abonaților. Scrieți în comentarii ananas dacă ați ajuns până aici. Bun, tată, unde ne ducem? Ne ducem la... Încercăm un 3v3? Cu cineva random? Da. Hai să-i dăm. Ok, hai în fața 3v3 și fii atent, trebuie să intrăm deodată. Ești gata? Bun. Stai, da, sunt pregătit. Ok, hai la 2v2 să păcălim puțin abonații. Și fii atent, Bun. mergem la 3v3 în dreapta, ăla din capăt cum ar veni, vezi? Bun. 3, Da, 2, 1 și... Intră, bun! Așa. Bun, hai să vedem ce va ieși. Ok, hai altă hartă, ceva ce n-am jucat încă. Graveyard, de Acolo, explore. playground. Hai să-i dăm. Ha? Playground, ok, hai playground, așa. Bun, deci jucăm 3 contra 3, jucăm cu un abonat și contra 3 abonați. Cred că îmi pun întâi arma normală până învăț harta. Ne pun RPG în stat. Let's go. Da, cred că aici e hartă bună de RPG, sincer. Este și Valentin, deci a fi un sniper. Șnițel, bă, ce? Bă, am dat de toată echipa. Păi, când este dinamită. Bă, ce mergi pe aici, mă? Nu știu, am murit, m-a omorât Valentin cu sniperul. Bă, ce bătaie mergi pe aici? Bă, da, mă, e acolo. Mă, ce? Bă, tira, haide că mă cer, pe ce i-am dat la tot, mă. Uitați-vă dreapta sus, bă, ați văzut cum scria. Efectiv, i-am omorât pe toți, ridică a fost șobolani într-o gaurică miguță. Mă, ce? Ok, cam nebun, tata, zic. L-am omorât pe Teodor. Bun. Susi. Bun, s-a dus. Ok? Încă unul. Nu mi-a cuțit. Bă, ce Bă, te-a mi-a cuțitat? cuțit. Mă, ce vine Da. după mine cu cuțitul? Mereu. M-a cuțitat! Ai primit cuțit. Nu, Hai, am- cu șorganul, cu șorganul cu cuțit. Bă, Ce se hai, întâmplă? hai, dă-i. Italia nu la, așa-l cheamă pe al nostru. Dă-i, mă, Hai, dă-i, atâta dă-i, viață mă. are Valentina, atâtica. O lovitură îi Bă, trebuie. șorganul unu. Mai ce? Da, bă, cu ăla, ia, dă-l cu ăla, bă. O Pe jos, lovitură! mă. O lovitură îi trebuie! Ce se întâmplă, mă? Bă, cu ăla se joc pe aici, mă. Uite-te, bă, ce se întâmplă în spatele lui. A intrat în foc! Omul a văzut un ceva mare, nu știu că aici, hai că mănânc.
O lovitură, o lovitură! O lovitură! O lovitură! Yeah! Yeah! Oh my god, doamne, bă, deci jur, mă distrez la maxim. Și după asta trebuie să mai stilă pe eu. Mă, ce? A ieșit o bombă, un tornadă! Bă, e o tornadă, mă, pe hartă! Bă, cine a băgat tornadă pe acolo? Bun. L-am bătut pe Teodor din nou și a mai rămas Valentin. Și Bun! Valentin, Let's go! Bă, ce s-a întâmplat? M-a aprins o tornadă, ai văzut? Poate la cineva ăla este grenada sau ceva de genul. Poate era grenadă de aia de smoke. Așa, ok. What the shit? Nici nu știu ce merge. Ce? Bun, eu dau cu rachete pe aici. Am pregătit. Eu Am dau cu rachete pregătit. aici. Uite copile, fii atent la mine. Stai, că mă uit, Uite, stai. rachete la Valentin. Ok, încă una? Stai, că încă una. Atât. Bă, e 4-0 scorul pentru noi. Cred că rupem tot ce există. Ha? Ai auzit? Drujba. Ce? Am auzit o drujbă. Da. Nu știu, așa mi s-a auzit în joc. S-a dus Ok. unul? Hai să vedem. Bă, unul, mi-era drujbă unul, ai grijă. A, da, unul da, era am cu zis că drujbă. e drujbă. Hai de capul meu. A, tu dacă cazi pe astea poți sări sus, uite. Bun. Deci este unul cu drujbă. Să fie pregătit pentru ăla. Drujbosul! Cu drujbă. Stai. Cule Valentin. Bă, Ok. Bun. Da. Și pe Valentin. Valentin, dă cu cuțită, cuțitul. se aude cuțită. Hai grijă. Ok. Târziu. S-a dus! Bine, bă! Iar e primul, mă. Așa e. Cipi, ceapa! Chipi,